fata mea, dacă vrei să știi. Și dacă se poate, putem strânge la 1.000.000 de like-uri. Aici avem o mașină de prunci părul. Are culori faine, până la atingere. Are mai multe capete așa faine. Poate fi și folosită și la duș. Are priză de încărcat. Poate tunde până la 1 metru părul. Haideți să începem să o răspasem. Nu știu cum se aici, dar vă arăt și vouă. Hai și încărcătorul pe care putem pune la încărcat. Putem vedea. Da? Aici sunt două capete. Nu unul. O să desfac în stilul Catalina. Nu, haha. Da, am ghisit și mai multe capete. Asta e pentru nas și pentru urechi. Putem și instrucțiunile să fim siguri. Dacă vrei să începem cu mașina de tunci, dați un like. Dar cred că o să începem cu astea, să vedem dacă sunt toate. Haideți să deschidem mașinile, capetele și pe urmă promit că vom deschide mașinile tunci. Are un capet faine. Haideți să desfacem și așa. Perfect. Dați un like. Dacă vreți să-mi fac al 3-lea episod, dați un like. M-am gândit să facem cu un ou de dinozaur. Deci, hai să strângem 1.000.000 de like-uri dacă vreți să facem un episod cu un ou de dinozaur în parc. Și se faine, uite. Da, faină la atingere. Atingeți și voi. Dacă voi stați în Cluj, dați un like. Mai mult o să mă vedeți la plimbare sau la Florești. Mai mult la Florești. Miros Crimbos. Haideți să desfacem așa să mână și ea. O să nu-mi fac pe cap. O chiar e fain la atingere. Deci, uite-și. Pe unde se bagă la încărcat? Dacă voi știți, scrieți-mi în comentarii. Voi ați fost cu Catalina. Deci,